Bună, ne vedem din nou într-un nou videoclip cu Tutu și cu Eli, cățelușii mei. Tutu, ce? Leul nostru. Gata. Ne ferește de toți. Nia. Sora, vezi că a acoperit tot cățelul. Tătii. Unde stai așa? Stai așa aici. Și hai să ne pupăm. Vrei pup? Vrei? Iar vrei? Na, Eli, Vrei? hai la mama. Eu nu vrea. Hai, vin. Hai la mama, hai. Hai, Eli, hai la mama, hai. Sora, vezi că te Hai, terorizezi că te-ai îngreunat cățelul. și nu poți să te mai iau. Ce-a supărat, Hai, vin la mama, hai la. E ciorbă, mama e. Ai scos-o de... Ne cade încărcătorul. Ce să fac? E prea mare dat. Ce drăguță e Eli, ce drăguță. Tutu! Acum să filmăm o nouă secvență cu Eli. Ciocanul de oțel Klitschko a fost bătut în knockout la antrenament. Timur Briggs este boxerul care a aruncat cu un pantof după Klitschko. A nimerit în cap. Fost rival cu Lennox Lewis, Foreman și Vitali Klitschko, Timur Briggs a trubat când l-a văzut pe ciocanul de antrenament cu el. Hai, papa! Papa! Papa și Eli.